furtunuri ascunse, suport de sprijin pentru placa video integrat, nenumărate posibilități de wire management, filtru de aer atașat magnetic și multă sticlă. Shop4PC a adus în premieră în România mult așteptata carcasă Lian Li creată în colaborare cu PC Master Race și anume O11 Vision Compact, prima carcasă Lian Li compatibilă cu plăcile de bază BTF care au conectorii pe spate. Carcasa are tot un design modern de tipul dual chamber, dar spre deosebire de primul model, acest Vision Compact are dimensiuni reduse și un design modular ce permite configurarea carcasei atât într-un mod clasic, cu mesh în partea de sus, dar și în modul Vision, care îți transformă PC-ul într-unul nu mai bun de pus într-o expoziție. Vision Compact poate găzdui maxim 11 ventilatoare, iar împreună cu spațiul de trecere pentru pompa sistemului de răcire și nenumăratele posibilități de wire management, orice build în această carcasă beneficiază de un airflow optim. O11 Vision Compact este disponibilă în stoc la Shop4PC, distribuitor și partener oficial Lian Li în România, atât în versiune neagră cât și albă. Iar dacă între timp stocul s-a epuizat, nu îți face griji, mai multe carcase sunt pe drum.